vedeți că pleacă și trenul. Cu asta am sosit. Suntem la vișeu ăsta. Vișeul de jos. Să prindem mucănițele cum pleacă. Că vine primul de la 9, nu prindem mai cum, dar acum mergem. Aici e. Pe drumul spre mucăniță, pe partea asta, să sosim și noi în curând. Aici vedem, merem pe partea aceea, că e trotuarul acolo. 650 de metri până la mucăniță. Mai un pic și ajungem. Redeașuri de mucăniță, dar astea cred că sunt vechi. Nu știu dacă funcționează, nu pare. Vagoane vechi, dar astea se pot reface dacă e cazul. Deci există aici potențial. Am văzut ceva articol despre ăla, o să vedem. Haideți că mergem împreună, Richard și Daniel. Bună ziua! Din Ungaria. Si, Daniel din Ungaria. Da. Aici e. No, trebuie să vinem o cănița, trebuie să și prindem aici. Adică așa văd că e o trecere la nivel. E a doilea pe astăzi, dar asta prindem. Cum o să treacă, deci haideți. Aici se iese și merge în direcția asta pe Paltin. Apropo, ziceați niște chestiuni. Mai erau cineva linii. O să merem în zona asta. Asta nu cred că se folosește, dar aici se merge, pe acolo. Deci, foarte bine. Deci, mâine o luăm pe aici. Asta un alt video și ăla dat un video super tare cu călătoria aia va fi. Cea vagoane cu CFF Vișeu Regional sau Păduri Romsilva. Acolo cred că se termină, mi se pare mie. Drezină, văd că e și o linie acolo care trece. Traversă din, cum îi zice, de fier. Plus că mai este ceva linii de care ies în linia principală. Apropo, și Ricari are un canal de YouTube, recomandă în maghiară, dar vă arată și în Ungaria cum este și mai circulă și în România, că a mai fost, plus că și aici suntem, așa că puteți să vedeți și din punctul lui de vedere. Asta nu mai funcționează oricum. Încolo e plecarea din Vișeu. Acolo e trecere de la nivel. Aia are rost să mergem de aici, că nu avem un loc bun de filmat, dar acolo față mai erau. Așa că mergem înapoi. Oricum, zona superbă aici. Merită să vii, deși, na, de la Vișeu de jos, unde cobori, trebuie să ai transport ceva.
Deocamdată nu este autobuz, dar va fi pe viitor, am înțeles că vor să ia niște autobuze electrice și să fie curse regulate în zonă, inclusiv acolo de la până la Bișeu de jos, de la sus și viceversa și în alte zone din partea asta. În rest, pe noi nu, ne-au dus de la cazare, au fost foarte amabili și nu, deci să venim imediat acum că pleacă și când o să revină iară spre după amiază o să revenim pe aici ca să le luăm. Cred că a început să să încălzească, să înainte de plecare acolo face așa să fie fain când o să treacă pe aici. Haideți că se apropie, se apropie. Se aude, se aude că vine, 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 vine. Na, prindem a doua oară. Te vine al patrulea și o să prindem din zona asta superbă care șerpuiește. Haideți că mergem înapoi, mergem la cazare, mergem să mâncăm și să revenim după masă. A, bun, haideți că am ajuns aici, văd că au închis porțile. Că, no, normal, n-are de ce să fie deschis, dar când o să vin înapoi, merg tot pe aici. Erau și pentru mai multe chestiuni. Interesant cum se mergea. Acum mâine o să avem ocazia, alt video. Dar de revenim după masă, normal, da? Și o să mai filmăm pe aici, că sunt niște lucruri de văzut, că mai erau niște linii. Thank you.
Începe filmarea cu mâncăm mici aici la Vișeu. Super tare, haideți să fie de bine. Păcat nu pot să vă redau mirosurile, dar sunt foarte faine, haideți să avem poftă. Bun, haideți că mâncat foarte, foarte bine niște mici. Mergem la cazare și după aia, adică ne stăm puțin să ne odihnim și mergem la revenire la Mocănițele, care trebuie să vină înapoi. Se că greco-catolic, acolo e drapelul de la Vatican, stai română, na, și cam așa e. Am ajuns la cazare, acolo e baia, aici e intrarea, aici stau eu. Și na, ne odihnim un pic până merg mai departe, avem cam 2 ore până vine primul. Așa că da. La fraților, a trecut timpul, dacă o vedeți primul, a venit primul, asta e. Am dormit foarte bine, da. Merem la care prinde, merem în taxi și aia. Ai zis că am sosit în locul acesta și m-am vis deja și vine. Că și pe asta se circulă câteodată, nu știu pentru ce, probabil întreținere sau asta, dar Mocănița sau cum era, pe baza asta pe care venim și noi. Foarte, nu prea se aude când vine, când a urcat a fost destul de tare. Acum o să vedem și data viitoare cum a venit aici. O să așteptăm, nu știu, următorul când vine e jumătate de oră, dar s-ar putea să vină mai repede sau mai târziu. Mă, normal, da, trebuie să fie cam aproximativ la fel, ca și cum au plecat. Acasă sunt și aici, vremea nu stă chiar așa de bine, dar să sperăm să nu plouă, că chiar n-am dorit așa ceva, plus că n-am umbrelă la mine, da, sau niciunul dintre noi, mă rog, nu-i destul. Da, nu știu dacă mai vine altul, stăm peste jumătate de oră, deci nu a venit nimic. S-ar putea să, da, să fi fost ultimul, nu știu cum se circulă aici, s-ar putea că unele vin mai repede, altele mai târziu. N-am nicio idee. Se pare că poarta e deschisă, înseamnă că o să vină. Trebuie să fim pe fază. Am avut impresia că o plecată, dar era ultimul. Dar nu e ultimul, numai că vin mai decalat. Nu vin chiar la jumătate de oră între ele acum. O să vin chiar mai târziu. Și asta trebuie să fie a treia. Oricum, prima n-am prins, nici la plecare, nici la sosire. Dar acum trebuie să vină astea, deci îl prindem. Yeah.
Măi, senzație când se aude și cum se și simte. Acum, la coborâri nu e chiar așa de majestuos cum la urcare, pentru că atunci trebuie să tragă, mai numai coboară mai mult, plus că e mirosul acela de, nu știu, cărări bune ori lemne, habar n-am ce o fi. Apropo, ce ziceți, Mit Montok? Voi citeți, zic eu? Eu, super! Nu, John Kirashark. Aici că aia a fost a treia din patru. Oricum, vedem iară că închisă poarta sau nu, așa putem să fim siguri dacă mai vine unul. Că n-are rost să mergem sus dacă e închis. Păi pare că încă mai vine unul. Da, așa, trebuie în ordine. Da, aparține cu Silvic și asta, plus, nu, un macaz. Și ne dea asta de tip, ceva pe râu, și trece aia de nivel, care trece aici. Și până aici am mers data trecută. Da, mă, normal, eu nu m-aș pune pe așa ceva, plus că aici trebuie avut grijă, dar râul Vaser e ăsta. Contrașină, m-am uitat, cred că dacă dai prinsă, nu-i pusă numai deoparte. Lehet, hogy elhozták máshonnan. Biztos, hogy elhozták máshonnan. Haideți că bine. Rezina. Itt a látható kis példáját látjuk, a rezina követi a vonatot. És mikor egy ilyen rezina... És még jön egy... Majd vinne uno. Még egy rezina. Azt ad a... Hát itt a trafik nem az introdáta. Wow. Bun. Vedeți ce fain e peisajul aici și natura, nu mai zic, că și aerul se simte că curat de tot și plăcut. Nagyon jó. Na, ez jó.
Da, am chemat un taxi cu care am venit și până aici, plus să mergem la gara mare veche de Ișeu de sus, pe unde să mergem spre Borșa, să vedem cam ce o să mai rămână în acea zonă. Linia oricum încă nu-i de mult. Pe vagoanele cu care am venit au pus-o aici, așa că e bine. Super tare. E trenul 2 înapoi. Trecut timpul. Gép azonnal lejár. Utána majd vagy kihúzza, vagy kitolja, ezt majd meg fogjuk látni. Most akkor felveszünk a körüljárást. Trenul 4, adică 3. Haideți că mai mănânc și eu, că n-am avut timp, pur și simplu platoul grilei aici, ciocolata mi-am băut-o acolo, adică și în drum, că atâta timp am avut, s-am dat sucul, patiserie n-am luat-o, au rămas suvenirul de la mine, așa că da, asta e, mâncăm, mai prindem ultimul tren și aia o fi. Haideți că am reușit în sfârșit să mănânc și se apropie și ultimul tren care o să sosească, așa că
este mișcare pe partea aia, dar n-am văzut niciodată tren încă acolo. Așa că da, e bun. Întoarce drezina. N-ai nevoie de roată, dar au ei ceva acolo la mijloc. Și le întoarce. Are mașină. Mă rog, drezina. Schimbat macazul cu coborât. Interesant. Nem az, amit láttunk tegnap. Nem. Ez egy motorkocsinak tűnik, de milyen? Rosszia. Haideți că am fost la Unica, am făcut niște provizii și cu acest prilej noi de aici, de la Bișeu de Sus, eu, Richard și Daniel, să luăm rămas bun de la voi, să mă la revedere. La revedere! La revedere! Și ne revedem pe tot video cu Mucănița. Și că salutare, pace și să fiți iubiți! Alo! Ciao. Ziceți părerea voastră despre tot ce ați văzut în acest video, așa cum au fost, cu toate frumusețile și cu Mucănița, cum am văzut prin toate zonele astea, foarte tare cum au fost. Dați un like, dislike, oricare, pentru că contează, distribuiți mai departe, nici că conțelul și ne vedem în următorul video clip. Salutare, pace și să fiți iubiți! Bye! Dacă vrei să continui cu următorul video alături de mine, dă click pe videoclipul de mai sus.